Yo, salutare tuturor, eu sunt Takayoko, ownerul de NG, cel mai tare de pe Deagle, aici pe joc, pe Mirage. Suntem cu Dante și cu Bicuite. Și unul backside, doi. O fi sus, calculatoare. Am prins dropuri, dar zici că nu sunt ale mele. Am rămas singur. Ai rămas. Întotdeauna e fost. Taci. Toată viața, numai singur ești. Uai. O zi. Te rog, îl sparg. Îl sparg. Nu mai îmi răspunde cromul, băieții. S-a dus. Luați bomba, vă rog. Dau abandon de aici. Avem. Mie îmi sar FPS-uri în aer. Băieți. Avem calculatoare, mă. Au. Au. Eu zic să editez. Zic să editez video-ul ăla de pe YouTube. Ce zici? Unui conector. Cred că. Bravo. Angle. Silesie. Mort. Și jungle. Minus 5, nu știu. Lamă. Lasă. Lasă-mă, paci. Ce zici și eu? L-ai culcat acolo. Editezi tu video-ul ăla de pe YouTube? Cred că. Mai spui și tu, mă. Dar uite tu. Na bun, băieți. Hai să zice că m-am pus și eu bine. Hai să jucăm. Haia. Hai că vin și eu prin Andai, băieții. Băieții cu școala vieții. Nu prea o avem, dar asta e. Vol. Nici noi. Stairs, bă, stairs. Wow, ce i-am dat-o. Wow, ce... Bă, cum am întors cu biscul cu aia după el. Așa trebuie să editez rău video-ul. Dar biscul, ai văzut faza mea cu noscopul prin perete în under. Nu văzut? Update-uri pe CSGO. S-a plăcut? Frumos rău. Să mie m-a plăcut. I-a dat down-ul ăla, l-am culcat. Lipsește și eu 2 zile. Ce credeți, mă, ăștia-și fac canale de YouTube? Ce să facă melodii de NG. Uai, bravo, biscu. Ce caută ăsta? Rampă. Go plant. Uai, City. Stairs maybe. Da, bă, să nu uitați de like și subscribe dacă vă place. Wow, de luț. Pregătiți-vă. Pot tot. Îl spart. Mi-a dat și șoc. Mi-a dat cu șoc, băieții. Ai, că-l sparg, uită-te la echipă. Nu vreți și digale, băieții. Dacă tot ne-am luat 4 AWP-uri. Bă, zic că... Legendary moment. Full MVP. Office-ul, dar nu mă bloca, că te sparg, îți dau un cap, nu mai vezi nimic ca 3 zile și 3 luni. Opa. Au! Wow, fi sus. Uai, short. Short. Dreapta, 2.
Plant. Taci. Uai, ți-a luat cap. Poate nu-l vezi. Of. Nu sună, i-am dat. One city. One city. Less city. Less city. Nice. Avem Bravo. ochi. Mamă, eu... După aia... Să te uiți pe replay la mine. Dă-te mă, că iară fac. Deci fii atent, o să stau în under, ascund și o să ascult când vin ăștia. Connector. Eu dau. Sandwich. Stairs. City. Restul meu. Bravo. Unde-i? City. Asta-mi mie. Bravo. Bă, Nu. aș vrea mă să mai am în mână odată vulcanul. De parcă le-a avut. Să-ți dau vulcanul meu. Am făcut SS. Gen nu skin-ul meu, dar l-am luat de pe jos în cate și știi ce fain a fost? Îți dau vulcanul meu. Om... Nu. Vezi că e rupe. Eu sunt ok, nu-s gay. Bă, haideți înapoi pe A. Uai, ce să mai încă doi bisco. Biscu. Ăsta e, uite-te pe mine. Mai pe bisco. Spate băi. De ce caută ăsta? Dreapta. Nu sunt. Salvează. Fugi. Uite-l pe... Stați. Ceva nu mi se leagă. Uitați-vă puțin la galbenul nostru. Ce? Mă, ce? Nu mai check. Wow. Conector. Da, cap mă, minus 78 stairs. Stairs low. City. Da, ceva nu se leagă, dar nu știu ce, mă. Ce? În afara faptului că are rang 2 și nicio medalie, Nu are premiu cumpărat. Păreri? rang 2. Rang 2, ce caută în Gornova? Nu știu.
Să avem aici senzație pe yellow. Se pare că o parte mare pe short este foarte prost. Pentru că îl aude în ăsta. Cum dacă se cheamă? Am uitat. Window. Se trage excepțional. Cum se trage la rang 2 la Gol Nova. Uai, ce Excepțional. Man, can you drag me a key, please? Ce voce are? Da, dă-mă ca... Ah, thank you, man. The front. Da, molotov. Vezi că e aproape. Te trage. Unde-i? City. This in game? De noi eu cu Andreea. E, taci. Eu. Să de mine, bă, Dante. 3, 2, 1. Dei. Bă, unde mă așteaptă ăsta? Direct în smoke. De dreapta. Stai puțin. Da, știam! Îl știam și pe ăsta. Știam! Și eu știam pe ăsta sters. Trebuia să arunc moliu, mă. Asta este. Băi, răsum de vreți, eu mă duc pe lat. Mă duc mic Vin cu tine. și eu așa. Eu am 4 kill-uri, ești nebun. 4 cu 6, mă. Ești mai bun. Bă, ești foarte bun. Ești mai corex. Care cu mine? Tu ești cum e, nu? Eu. Poți să pui și fa. Auzi? Poți să pui și... Bă, unde ești lângă tine, mă? Poți să pui și faza asta, că nu mă supăr. Care? Am dat mare flash, pic pe cap am făcut. Vezi tu pe replay. A plecat editul ăla. Wow, City. City la asta. Încă Nu. Oi, bă, dar are augeu, mă. City, man. Left of you. Nice. Man. Cred că este smart foarte ceva, vrea să dea smart. Dacă era smartphone, nu băga bani. băieții, știți cum vă dați seama că un băiat ține foarte mult la o fată? Stă în bază, stă în bază și răspunde la mesaje. O știu. Uai, are Negev. Bravo. Da, netul ăsta. City. Gata, băieți, a dat asta la mesaj. Unde sunteți? Papu, băi, unde sunteți? City. Come. Și jungle. A plecat flash-ul? Ești pregătit, bă? E. Don't go. Hey. Oh, Cristo. Oh, că s-a tras de doamne, mi-l Oh, ce s-a
S-a tras de... m-am rupt eu. Da, nu-i face. Go. Mamă. Amin. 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 Amin, fie cu tine, Domnul. Oh, ne apucăm să facem slujbe. Amin. De mică e popo yo-yo. The mic popus. City undă. Hai, ce tot de cuvântul la pe lângă cap. Amin. Oh, că unui conector, mă, dar bă, omule. Conector. Eu Tichete. s-au vis. Un pac ăsta. Conector. Încă unul City, mă. City. Așa. Am unde City dacă nu mă înșel. Nu. Nu ultimul. Nu e City, mă. Stairs. Nu te du, nu te du. Stai dracu. Trage. Fii atent, stai. Nu, du-te la tichete și trage prin ăla. Acum. Lasă-mă că nu mai de diferență. Nu are 7 de ce am Bă, haideți repede pe B și vă arăt eu unde să plantați. Ia, Dante maestro. Ne învață cum să Please give me the bomb. Give me the bomb. Bun, care... Cucerim repede B-ul și care se duce Benny sau Scar? Depinde, unde o plantezi. Bă, fii atent unde plantezi, bună, pune și tu un checkpoint, te rog. Aici. Știu. Bă, Bă! Eu am tras. Pune checkpoint fix pe bombă. A, nu mai trage. Ok, vezi? Aici. oh, Dumnezeu. Kitchen. Noi... Stai, trage puțin. Oh, gata. Culcat. Bă, oare o să mai fac eu vreun kill din ăsta, mă? Cu AWP-ul. Niciodată. Și dacă fac meciul ăsta, ce-mi dai? Pula. Îmi dai 5% din 50 de euro. Ce să dau? Îmi dai 5% din paysafe-ul tău. De 50 de euro. Dic. City. Ui. Under Palace. City. Bă, da. Încă unul, mă, dar fă-te cu ce joacă. Conector. Stairs. Ia du-te în cariciul meu. De ce mă întrebi? Și ăsta Du-te în cariciul meu, de ce mă întrebi? Pare că vezi că ești bagă spin buton.
Nu e mult. I go big, guys. Hai goi. They put I the best player in my village, Bă, man. Dante, lasă TikTok-ul, te rog eu. Nu am chef de copyright. Da, de bravo. Frumoasă e vecina noastră, scoate Taci! Doamne. Mă, cine mai pe voi, mă? Noi trei. Ui! A, Uai! Au! Ah! Vesco, Ții! Eu. las. După runda asta, dacă nu e nimeni pe mid, facem ceva. Hai să Oi, Site. na, S-a omorât în trei, bă. Acolo-i. Lamă. Da. Păi, Ninja! ninja. Da, e sort. E sort de în gură. las, ce ai zis de copyright? Nee! Hai cu mine pe mid. Nu Depinde știu dacă copyright. n-am copyright, nu știu. Opresc sunetul aici, editez, bă. Se tai la montaj, cum se zice. O să poate, ori pui asta și tu în video, ori nu pui, nu-mi pasă. Ori dai mai tare muzica de profundare. Stai bă, Visco! Oh, Da, nu știu dacă ți-e copyright. Că... Mid. Hai. Oh, Thunder! Mă! Uite, de ce te spun? Stai acolo. Da, aveți bomba. Încă un under, bă. Dă-i vecina noastră, scoate capul de prin under, scoate capul de prin under și ne dă la cioacă. Mai am o fază, să știi. Am ceva faze și eu, bă. Toți avem. Mamă, dacă eram în locul lui Green, mamă, ce făceam? Hai, l-ai în gură, îl băgai de Sure. scoteți, îl băgai în cur. Intram pe Da? stage, nemo. Cap. Știi, ca să intrăm. Săritură de 180 de grade și cap! Wow! Wow! P90 Power Max. Amândoi acolo. Nu știam. Vezi că nu e cu noi pe Discord. Wow. Wow! Fenomenal, băieții! Nice! Ah, pula, dar... Mm. Vreau ceva. Ce trece prin perete, bă? Andreea. Și asta știu. Dacă mi-au negheavă. Dacă mi-au negheavă. Era eu puțin așa. Zi tu, Andreea. Zi tu așa. Dar uite-te la mine. Andreea trece prin perete. Aici dintr-o dată. Ești nebun. Bă, la mine. Ta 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 ta. Și acum. Tan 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 tan. Și refrenul. Ta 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 ta. Unde știu? Eu am sensibilitate nouă. Eu. Unde? Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. 静静寒心，见闻见诺，静静寒心。 Vezi că nu mai am pauză. Vă filmez. Guys, let's vibe. 静静寒心，见闻。 Așa. Unul care va să se ducă under, zic. Mă duc Bă, să faci. Bă, eu să faci. Under. Bă, eu să faci funny moments cu Isaac. Mă. O, i-am dat 35 mid. Da, flash mid.
Degeaba dai. Să, Intră du-te și în pula eu. mea. Încă 2, 3, 4, 6 toți. Măi, și îl vedem pe Dante, uite bă, în acțiune. Îl auzi, Zeps. Ia nu Ăla, o Ce prostie este, doamne. Did anyone see that? Yes, Oh fuck. it will appear on YouTube. Oh man. Don't expose me. Ok. Bine, dacă nu vrea să-l expus, să-l expun. Na, băgam ești. Leather. Chair. Conector. Au. Uai, pulă. Hai, încă unul. Și acum. Tan, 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 tan. Îi vine din City și-i dă la mumă, huma. Ta, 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 ta. Și acum, cap, de nicăieri. 3, 2, 1. 1. Cum era acum din side B de Hai că... V2. Of! L-a omorât profesorul. Ding, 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 ding. Bă! Nu fi prost. De la cine? De la Takayoko? Cumva? Ești prost. Nu la Pepe Bizonul, păreri. Vii și acasă. Două capuri i-am dat. Under. Bravo! Doamne, 80. Of! 80 dispon. Băi, toți sunt acolo. Toți. Gerald, al... Stai aici. 130. Shit! Eu da cap. Lasă, lasă. Low. E low. Bravo, bă. Take a case. Nice. Can you drop please AK? Thank you, my friend. Bă, dacă vrei filmează asta, dacă nu... Ok? Ce? Nu fi prost. Nu fi prost. Au, s-a zis. Au. Au, ce-a fost aia? Cred că a fost o farsă. Cred că. O farsă? Farsă. Bă, care te deranjează, Piscu? Lasă-mă că am la faze. Uai, tu ești acolo, la ei, la asta. E acolo, biscu. Sărace. I-am dat cap lui ăla one tap. Sărace s-a speriat, s-a retras. Na, bă, poți să pui acum pe pauză. Dacă trebuie să fac ceva cu ei. Is the round. Let's take the last wipe. Ia. Ce-ai zis? Nu știu. Last vibe sau nu știu. Asta a fost ultimul vibe. Ah. Dar și am înțeles, dar nu știu ce zis. Nu, E că de-aia, băi. Wipe și aia. Stai și un pic. Unul e acolo la tine. Vai.
Mor jumate. What is spawn? Bomba T-spawn. Na! Nu, No, that disconnect. Bine! Atâta zic eu, de partajare și de replay. Atâta zic. Atâta, hai, consulta. Pa.